Dragoș. I-am scos-o. Nu mai acum. Hai să cercăm totul să iau o hotărâre ca să bage pe mâine. Nu de acolo te aș. Dar eu fac gaură acolo. Bă, cum te iau hotărâre? Așa, deci să rămână așa, ca să nu alunece. Deci nu ne trebuie să... Eu te rog puțin, coboară puțin. Mai dați-i o haină mai groasă să nu... Nu, e bine. Scoate mâna din apă. Scoate mâna din apă. Dacă ai ceva. Ce-ți dau, bă? Ai crezut că băiat mare ca Bentel, nu mai fac. Iaion, tu mai gândit ca să nu mai gândit pe aia. Personal, ține pe... Nu, personal! Un telefon. Mai calce pe poate să facă poarta. Comandante! Hai, poate să mai iau o dată. Hai să luăm de aici, ia stai pe o ia picior. Pe sub, băi. Ia saltă, bă, mâini copilul sus. Stai puțin, stai. Aveți oxigen? Nu, înaintea lui să fie în fața lui. Nu. Bagă-te oxigen cu tubul ca să nu-i... Faceți... Copilul sus, bă! Ia-o... Vezi cum asta că se reglează? Da. Ai emoții. Mică în tine? Da. Strânge-o. Ce-ai de făcut acolo? Ți s-a zis? Nu e bine, Da, să eu mi s-o spune acolo. Așa ca să vă... E strânsă asta pe cap. Paște după mânuță, pe cap aici și paște după mânuță pe aici și o strânge în jurul pieptului aici, da? Asta face. Dăm la spiritul mai înalt. Uite așa, da? Și pe după, pe sub umeri și pe sub, așa. Și după aia o strânge. Să mai deschide. Da? Așa, bă! Bă, verificați-l! Bă, Cristi, îl verifici la intrare! Băi, știu un meu de oxigen. Copilul cu celea! Vezi, Ani, băi, și Portița, mai strânge portița la mine. Floru! Bă, Floru! Să vezi să treacă de șoldă! lasă-l, mărule, Cristi, verifică-i portița la mine. Alo! Uita drumul! Așa, ținem de copil prima dată să verificăm. Radule! Hai să încercăm să ținem! În același timp! Ușor! Ușor, vorbești și unul! Ușor! Dar vă liniște! Nu mai faceți auzi! Dă-i drumul! Hai! Ține picioarele! Ține picioarele! Hai! Nu mai vorbiți toți, că dacă vorbiți toți nu mai aude nimic copilul! Țineți drept că dăm la toate trei odată! Hai! Ușor! E bine! Ușor! Ce șofor? Ce unul copilul mic! Ia-l pe mic! Lasă-l aici! Hai să-l dezlegăm pe la rând! Da! Ușoare, ușor, nu speriați. Copilul la doctor, acolo! Ușor! Du copilul la ambulanță! Aici! Mai bine de mult!
Stai, unde ne băgăm? Hai să facem că avem apa aia în spate. Nu lăsați copilul să pătimească. Bravo, tata. E băiatul noastră? Nu e tata. Dar o să fie copilul nostru. Al Segăl. Lasă-o la mine, lasă-o la mine. Ești erou aici? Da, Gata, Cum a fost? bine. ia și dă Ți-a interviu. fost frică? Nu. Ia zi-ne, cum? Povestește. Am intrat acolo, am dat de 2 ori din picioară să mă scoate și l-am apucat de mâini. Și l-am scos. Și ți-era frică că poate scapi? Nu, nu mi-a fost frică, că l-am apucat bine. Dar ți-a fost puțin o frică atunci când ai intrat? Prima oară acum da, dar după aia nu mi-a mai fost frică. Era departe? Da. Pe acolo, pește. Da, Era speriat copilul. da. Bravo, felicitări. Cum te cheamă? Cristi. Și mai complet. Becheanu Marian Cristian. Ce vârstă? Operațiunea a constat în scoaterea copilului din tuburile acestea pe care le vedeți în față și le-ați filmat și dumneavoastră. Până la urmă, cu ajutor, exact, am luat un excavator, am început, după cum ați văzut, am extras câte un tub, ca să putem să intrăm în zona unde se poate respira. Deci unde copilul... Deci în jur de 30-40 de oameni. Ați văzut și dumneavoastră să lăceau și localnici. Deci pe lângă cei care au intervenit de la ISU, am avut și localnici. În 18 ani de experiență, cred că cel mai greu cascar l-am avut. Cum ați decis să intre copilul de 14 ani? Copilul înainte, cum am spus și la colegii dumneavoastră, a fost instruit, ați văzut foarte bine aici, a avut, de asta ați văzut că prima dată... E greu să luați o asemenea decizie, să Foarte greu, băgați în copil. foarte greu, deci foarte greu. Foarte frică, am și eu copii acasă și știu ce înseamnă viața copiilor. Dar, având în vedere că am salvat 2 vieți în loc de una, mă bucur foarte tare. Operațiune dificilă. Trage de asta. Blocat?